Salutare, dragi prieteni, bine v-am regăsit. Astăzi vă voi arăta cum se instalează GTA 4. În primul rând intrați pe un browser. Aici scrieți google.ro și în Google scrieți GTA 4 RG Games. Dați click pe primul rezultat, vedeți s-a descarcat aici, dați aici, dublu click pe el. Dați yes, eu nu o să mai dau yes, eu l-am deja aici, l-am descarcat, l-am instalat. Așa, voi după ce s-a instalat pe uTorrent, trebuie să aveți și uTorrent, dacă nu aveți descărcați-l. Intrați la descărcări după aia, dați la GTA 4 aici undeva apare, descărcați, la descărcări și dați autorun. Dați run. Și așteptăm un pic. Nu o să dureze mult. Uitați că ne-a apărut aici. Aici dacă vreți să vă alegeți Grand Theft Auto Liberty City, vă alegeți aici. Dacă vreți să vă alegeți Grand Theft Auto 4, simplu vă alegeți de aici. Eu o să aleg Grand Theft Auto 4, dau yes. Dați OK. Dați next. Next, next și install. Eu nu o să mai dau install, eu l-am deja, uitați-l aici. Așa va trebui să vă apară și vouă. Asta este jocul, eu l-am instalat pe Liberty City. Eu acum v-am arătat cum se instalează, că eu l-aveam deja instalat. Dați install, dați finish, o să vă ceară să instalați un DirectX. Instalați DirectX. Bine, nu o să-l instalați voi, va trebui să îl instalați voi, dar o să vă ceară, o să vă dea jocul, acest program DirectX sau voi îl instalați, îl finalizați ca să vă meargă jocul. Și cam atât pentru astăzi. La revedere!